Hai, Marine, hai, copii, hai, Darius. Darius. Iau cu tine, Popei! Bravo, tată! Sigur! Cu cine? Acum mă văd, doamne. Ce mai sunt? Cred că e tare și urla să dă față, nu știi? Băi, Darius! Pe ultimul! Dacă stai acolo, nu vrei să dau! Asta e joc. Uite și nici eu nu în bancă. Asta e next coach. Lauru Brad. Cine Miclea? Nu, Izan. Bun că bă, next A venit, a venit. Galeria rapid. 0-0, dar dominăm. Șuturi la poartă, frumos. Căsete. Bravo, bă! Eu! Bă, dar ori prins două șutoance, dar nu mai. Dar le-a scos, nu este. Le-a scos portarul, mă. Da, mă! Oh! Fault în atac, sigur că da. Eu, bă! Ai, dar cum o sărit ăla pe sub ea, bă? Ăla o dat. Oh, da! Care că îți, bă, tâmpitule, taci! Oh! Macanaki! Ce să-i faci? Să-i... Noi nimic, revenim! Ce să-i faci, bă, dracu? Și tare, și înving. Gol de portar! 2 cu 1 final. Exact, la 2 cu 1. Haide, hai, Pope, hai, Pope, hai! Hai, Pope, hai! Bine, Ovi! Bravo, Vicky! Bine, Ce și-a dorit ăla să dea în ea, frate. Bravo, bă! Ce bine Nu era 1-1 în loc de 2-0, tu. Oh, ce greșeli faci. Asta nu s-a pus. Da. Era mai concentrat, vedea gol. Nu mai ca la 1-1, nu intră. Ce bine a dat el ăsta. Care, mă, mă? Bravo, bă! Bravo, Mișu! Hai, las că și tu dădeai la fel, nu-i nimic. Revenim, băieți! Arăți tânăr! Cine liniștit!